Bună, prieteni! Eu sunt Nicolae Sebastian, dar mi se spune Sebi. Și bine v-am regăsit la un episod din Minecraft. Primul meu episod, The Best Survival. Acesta va fi un episod așa, o casă făcută de mine când n-am făcut eu episoade. Și sper să vă placă pentru că este o versiune nouă de Minecraft pentru tabletă și alte chestii. Vreau să vă spun că sunt foarte încăruntat de această versiune, dar nu știu, tableta mea merge greu și sensitivitatea acestea merge greu. Și nu știu cum să fac ca să meargă mai bine. Dacă o dau așa, merge prea greu. Dacă o dau așa, merge prea repede și nici nu știu cum să dau. Oare să o las în jumătate, dar prea repede merge. Deci, clar, trebuie să o pun undeva între, cam pe aici. Da, și e perfect. Și da, versiunea 14.0. Scuzați defecțiunile în Minecraft-ul meu. Uneori deschid ușa și rămâne ușa și pot să intru prin ușă. Ca și cum aș fi o fantomă. Asta e ciudat, că sunt o fantomă în Minecraft. Ok. Deocamdată lucrurile astea le-am în chest. Am vânat un păianjen, fiindcă vreau să-mi fac un arc. Dacă tot am săgeți, măcar să am ce să trag. Am o grămadă de diamante, coaluri, morcovi, carne, chiar și glass pane-uri. Astea sunt bune pentru că, uneori nu mai trebuie. Mai ales pentru villagers, smaraldul este ceva benefic. Am niște ouă de villager, aș vrea să-mi spawnez un villager în casă. Cameră, poate. Mai bine să-l spawnez în piscină, nu știu. Dacă vreți, dați un like, o vizionare, se poate, un comentariu, vă rog. Apropo, celorlalți vreau să le spun că fac niște videouri extrem de frumoase și mă bucur că sunt abonați la el. Și să mai îmi faceți recomandări de abonați pentru jucători care joacă jocuri. Eu sunt abonat la Rafael și îmi place foarte mult. Face niște serii de jocuri bestiale. Nu știu, îmi place așa să ai o serie de jocuri să spui, măi, da, uite, am făcut și eu niște episoade mișto. Da, păi, am făcut ceva. Dați aici un villager, pac, spawn. Să iau 11 smaralde, să văd dacă mă las să-l întreg ceva. Dacă îmi dă și mie ceva. Mă, n-ai nimic. Ce rău. Nici dacă n-ai nimic pentru... Mori! Rău e că nu primești nimic de la el. Da, e foarte ciudat. Uite, mi-au și 2-3 bucăți de carne, că mi-este foarte foame. Mănânc. Sper să vă placă seria. Nu este o serie foarte lungă. E o serie de cel puțin 30 de episoade. Am uitat de carne. Și să o bag pe ăsta și măcar să-l țin pe ăsta. Eu să mă duc într-o aventură, bine ca marmură. Eu asta. Poate mai iau 37 de porci negătit, dar pot să mi-l gătesc. O să vreau să mi-l gătesc. De fapt, îl pun pe tot porcul. Acum trebuie să aștept să mi se facă. Până atunci, în chestul acesta din mijloc mâncare, o să-mi pun toată mâncarea. Așa. Place să fiu ordonat la inventar și la celelalte chestii. Și v-am spus, vă rog frumos, dați un comentariu, mai spuneți-le prietenilor. Eu sunt un începător la YouTube, dar păi dacă mă întrebați, am în jur de 90 ani. În fine, și vreau să primesc cât mai multe vizionări, like-uri. Eu să-mi fac și o pagină de grup gamerii. Să invitați prietenii, că este o pagină drăguță. Nu să zici că este urâtă și sper să postați. Am mai făcut când eram mai mic un grup pe Facebook. Pe Facebook-ul mamei mele. Grupul Facebook. Și numai eu și familia mea am postat. Deci nimeni n-a vrut să se aboneze la el.
Sper să vă abonați la grupurile mele și să fim prieteni, pentru că cine n-ar vrea prieteni. Acum e noapte, aici am balconul meu propriu. Să vă mai arăt ceva. Floreci. Sunt frumoase. Poate mi s-a făcut puțin de porciop. Aș vrea să pot face un puț. Te rog, nu spune că va ploua. Un schelet. Nu! Mă duc în cameră. Du-te! Ia du dacă mi s-a făcut porciop. Hai mă, 10. Băi. Eu mă duc cum vreau să mă nimeresc căla cu alcool după ce că mi se golește viața repede. După cum vedeți, este versiunea 14.0 și... Na. Un creeper. Mai bine să stau în casă. Aoleo, ce frică mie. Creeperii mă enervează că mi explodează casa. Oare am închis ușile? Ce frică mie. Vin pe aici. Știu că măcar am scăpat. Sau mai bine mă uit prin... Stai să văd. Ce bine m-am închis așa. Un prieten de-al meu, când m-am jucat cu el, multiplayer, a lăsat ușa deschisă, a venit un creeper și mi-a explodat casa. A durat mult până am refăcut-o, exact cum era. În fine, dacă mi se face porciopul, plec în aventură. Poate nu o să las creeperul ăla pe el, că nu îl bat. Hai că-ți mușesc. Cu atâta mâncare mă mulțumesc. Sau poate mai iau. Haide, cât mai mult porciop, vreau porciop. Mi-au mai rămas și căuluri, multe. Nu iau pe toată. Mai las 10 căuluri. Ajunge. Iată. Asta e bine. Și acum pun căuluri. Da? Să vedem. Ce mai punem pe aici? Coalul ăsta. M-aș duce să minez, dar mai prea lene. Hai cu glass pane. Gata. O salia de diamond. Stop. Nu știu, aș vrea să fac un episod de 30 de minute, dar n-am cum, pentru că episoadele acestea îmi consumă memoria de la tabletă. După ce o să pun video pe YouTube, o să pur și simplu am să-mi șterg toate o să-mi șterg toate videourile făcute acasă. Hey creeper, motherfucker, ce zici? Vin la mine, cuțu. Mai am și un schelet pe urme. Motherfucker, că mă trimit. Vină la mine, mamă, ce frică mie, mamă, iși. L-am enervat. Păi de capul meu, văd. You bitch! Mamă, ce frică mi-a fost. Vreau de pușcă. Să nu-i bun. Cred că-l las în apă. Măcar am omorât un creeper. Stai, parcă mai văzut și un schelet că a tras cu arc în mine. Era el de schelet. Dacă n-ar fi fost mobii în așa zisa lume, ați fost mult mai bine. Iar un creeper. Fiți iar creeperul, mama. Da. Iar creeperul. Bici. Praful de pușcă pot să fac ăsta, TNT. Și cu asta s-a terminat episodul de astăzi. Sper să vă placă, să vă abonați și ne vedem la următorul episod. Ce să spun? Dați un like, o vizionare,